să te rogi pentru ei și să iubești și să nu-i judecați, Maică. Pentru că noi îndepărtăm pe cei din alte confesiuni sau pe necredincioși prin faptul că îi judecăm. Uite ce face, nu postește. Uite că, păi postește tu și pentru celălalt. Nu judecați. V-am spus și aseară și vă spun și dumneavoastră care n-ați fost, că dacă Dumnezeu ți-a dat harul să vezi ceva rău la celălalt, nu ți l-a dat degeaba. Un credincios din ăsta fierbinte s-a dus la muntele Athos, a stat la priveghere, la Sfânta Liturghie, s-a împărtășit, s-a odihnit, a doua zi s-a dus la ascultare și s-a întors la Părintele Duhovnic, înnebunit părinte, ceva cumplit, noroc că era grec. Am văzut ceva îngrozitor. Ce, fiule? Păi zice, un călugăr, când a ieșit la ascultare, părinte, nu vă spun ce a făcut, a scuipat în palme, s-a împărtășit, s-a scuipat în palme și a luat roaba. Se împărtășise părinte. Părintele, pătruns de trăirea Fiului sau Duhului Sfânt, a zis, fiule, dacă Duhul Sfânt ți-a dat asemenea har ca să vezi asta, înseamnă că trebuie să te rogi pentru acest suflet care e în pericol să piară. 40 de zile să faci câte 1000 de mătănii pentru ea. Așa îi ajutăm copiii, să nu-i judecăm, să înțelegem, gândiți-vă, s-au născut în acele circunstanțe, s-au rătăcit, s-au lăsat intimidați. Doamne, dar eu n-am făcut nimic să merit să fiu credincios, să fiu ortodox. M-am născut și mulțumesc că m-ai păstrat, că m-ai păzit aici. Da? Și atunci să nu judecăm și ei le va face poftă bucuria noastră și viața noastră.